Salut! Ce mai faceți? Da. Ia să ghiciți. Am revenit. Da, nu prea postam și nici nu prea postez, fiindcă am multe chestii pe cap. Bine, în fine. Ia să ghiciți ce a făcut bossul vostru. Într-o bună zi, m-am gândit, la ce țin eu Facebook-ul ăsta? Și l-am șters, da? Și mi-a făcut altul, că nu puteam să stau fără Facebook. Știi cum e cu calculatorul, cu de-astea. Și ia ghiciți ce m-am gândit eu să fac. Să îmi pun un nume nou. Da, dacă vreți să mă căutați pe Facebook, David Ronaldo, cât mai mulți prieteni. Și în 2 zile, practic, am ajuns la asta, că vă spun fix, 67 de prieteni. Și acolo de 4-5 ani, cam așa, aveam 89 de prieteni. Vedeți ce varză eram? Intrați și voi, puneți-mi ceva, nu știu, cereți-mi la prietenie, chiar mă încântă și mă ajută să fac mai multe videoclipuri. Pentru asta, cum se numește? Pentru YouTube. Așa. Astăzi o să vă arăt, Doamne, m-am prostit, un joc super tare. Stați că l-am pierdut. Critical Ops. Da, e super tare. Deci David Ronaldo mă cheamă pe Facebook. Da, e super tare. Nu știu, mie îmi place. Așa, am mulți prieteni necunoscuți, dar nu contează. Mulți, vorba vine mulți pentru 2 zile, Se aude? Mie jocul ăsta mi se pare super tare. Ia uite, mi-a trimis și ăsta. Nu mă vezi, că am poza de profil cu Ronaldo și tu de la Barcelona în cer. Stați să iei și accept. Am calculatorul lângă mine și de-aia. Puteam să filmez și pe calculator, dar nu știu cum. Trebuia să țin tableta într-o mână și să mă joc. Și nu ai cum. O să facem videoclipul acesta, o să dureze cam 10-15 minute maxim. Da. Are mapa, uitați, are 3 de-astea. Aici e în home, aici e la piață și aici e la canale. Canale e cel mai tare, nu știu. Așa mi se pare. Știi? Și o să intrăm fix în asta. Adică pe calculator poți să și vorbești. Se aude mai șmecher. Și e mai bine. Bine, și pe tabletă, telefon, ce ai tu, poți să vorbești. Și o să fie sâmbătă turneul, dar eu nu știu să mă bag. Da, înțelegi? Oleu, cum se aude? Hai să mor tu. Ia stați așa. Nu, de fapt nu mai stați. Că voi plecați, produitorilor. De aici. Stați așa. Mi se încarcă, mi iese, pentru că sunt prea mulți, produitorule. Așa. Trebuie să găsesc un mai mititel. Nu știu ce am făcut. Mă doare urechea. Te rog să meargă, te rog. Este, haide, Cristi! Pe calculator e mult mai șmecher, fiindcă am mai multe, nu știu, îmi place. Mamă, cum ne omoară ăștia. M-am băgat la terorism, fiindcă acolo sunt 9 și n-am cum să intru. Vedeți, stați. Uite, vezi? Acum e 9-9 că m-am băgat eu la ăștia. Vezi? Vezi, mă, produitorule.
Și oricum avem 3. Deci e super șmecher jocul. Trebuie să vi-l luați. Cel puțin e mare. Așa. Să nu-mi dezamăgesc fanii. Ăia 30 care nu se mai abonează odată. Wow, headshot. Oh, m-a omorât. Și vezi aici în dreapta scrie viața. Aici e o opțiune să-ți iei și scut. Așa. Și cu cât faci mai multe meciuri, da, o să înțelegi tu, e simplu. Și uite chat-ul. Sunt români. Eu acum filmez YouTube. Pun și așa, cum mi-e lene să scriu. Știi? Și după aia, gata. Și vezi ce șmechere? Putere. All space. Ați văzut că all space-ul ăsta e cancerigen pentru piele. Putere. Dar miroase super bine. Adică merită să-l luați. Nu contează cât de rău face la piele. Contează cât de bine miroase la piele. Wow, i-am dat un punct. Vă creieri în gură. Știi, și de aici când mori îi schimbi și vezi. Mie mi se pare super șmecher jocul, nu știu. Spune și mie ce părere aveți. O să se facă 2 mape noi, doamne, m-am prostit. Așa. Și îmi sugerați și voi pe Facebook-ul ăsta. Mai scrieți una alta. Dar bă, dă cererea la prietenie și abonează-te. Dă subscribe în pula mea. Adică știi ce zic. Chiar așa. Să fie rușine. Putere 0751. Ce? Și-a pus numărul ăla. Putere. Ai grijă, frățică. Foarte bine. Hai mă, tu te detonează, știi? Și dacă ești terorist, ai o bombă și trebuie să o pui ori aici, ori e o încăpere cu un taur. Știi? Vedeți, și la fiecare un sfert de oră îmi vin 2-3 de-ăștia necunoscuți, știi? Putere. Și arma asta gen e cea mai bună. Și ai case de-alea și îți dă, nu știu cum să zic, un fel de tatuaj pentru armă. Tatuaj pentru armă. Nu tu ți alegi arma care să-ți dea. Practic, mă, dacă ți-l iei, e super șmecher. Știi? Țăganilor. Bine. Păi cam atât a fost pentru ziua de azi. O să încerc să postez mai des și să nu uitați David Ronaldo, așa, o poză cu Ronaldo și cam atâta. Hai, vă fut, pa, pa.